Pam! Pa, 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 pa. Da. După cum puteți vedea, aceste 3 penare superbe, în acest video vreau să vă prezint ce se află în penarele mele, pentru că am 3. În acestea se află cariocele, lipiciul, capsatorul, aici o să vedeți, și aici creioanele colorate. Începem cu cel în care nu am prea multe chestii. Așa, am creioane colorate și arată cam așa unul. Sunt de la Milan. Așa. Penarul pe față arată așa, cu un fluture, și aici arată tot așa, numai că nu are fluturile. Să-l pun aici. Următorul penar este acesta cu SpongeBob și are ca fermoar o meduză. Și am un capsator de la Daco, este roșu și de la mic. Un lipici, tot de la Daco, lipici solid. Și carioci, care una arată cam așa, sunt cu Frozen. Ok, pe fața arată așa, pe spate așa, e aceeași chestie, e la fel. Următorul penar este acesta cu Soiluna și în care am cele mai multe lucruri. Dați o secundă să dau suport. Nu trebuie neapărat să mă vedeți pe mine. Da, trebuie să mă vedeți și pe mine. Primul compartiment este aici și sunt 5 compartimente. Vă asigur eu. Primul. Am o ascuțitoare cu Soiluna, o radieră mie cu Soiluna și scrie ceva, nu prea știu ce scrie, nu prea se vede așa de bine, și e în germană, pentru că radiera aia din Germania. Un pilot care se deschide de aici și are radiera aici. Un stilou de la Faber-Castell, scrie foarte bine, e roșu. Un creion alb-negru cu Soiluna, așa, și un pic. Cam asta se află aici. Următorul compartiment, compartimentul 2. Am puține lucruri. O rezervă pentru stilou. Cheițe, pentru că noi avem cheițe. Noi ne ținem cu arelele în dulapioare cu cheițe la școală. 2 rezerve pentru pilot. Următorul compartiment este plin, adică al 3-lea compartiment este plin cu evidențiatoare. Am 2 groase. Asta este de la Daco și asta este Stablo Boss, nu știu. Și cam așa au capetele. Asta este turcoază, am spus, și asta galben. Și mai am încă 5, așa, un portocaliu, albastru, verde, roz și galben. Să vă arăt cum arată vârful unuia de acesta. Arată cam ca acela gros, cam ca la acela gros. Și trebuie să le pun mai aici. Așa, se vede vârful. În următorul, adică al 4-lea, am un pachetel cu capse și o foarfăcă care arată cam așa. Iar în al 5-lea, în al 5-lea, vedem ce se află. O riglă cu Soiluna. Un pix colorat cu Soiluna, uitați, aici se vede, cu radieră, scrie galben. Un pix roz care scrie roz, tot cu Soiluna, care are radieră. Un pix care scrie cu albastru, tot cu Soiluna, care are tot radieră. Un pix cu Soiluna roz, fără radieră. 5 sau
Da, 5 pixuri normale, colorate, fără radiere și nu cu soi luna, unul roz, verde, portocaliu, violet și albastru. Și ultimele lucruri de aducere din urmă, un pix cu gel și încă un pix cu gel, dar acesta scrie mai închis, acesta mai deschis și îmi place mai mult acesta. Ok, și cât îmi strâng eu acestea, eu vreau să vă urez un an 2017, adică mai bun. Multă sănătate, pentru că, da, astăzi este Revelion. Și știu că am filmat ce am primit de Crăciun 2. Am filmat tot astăzi. N-am mai filmat atunci pe lângă Crăciun. Și ce am primit de Crăciun 1 am filmat chiar a doua zi după ce le-am primit. Adică la Crăciun, de Crăciun. Ca să înțelegeți voi. Și sper să aveți un an bun, plin de bucurii. Cei care sunteți la școală, cam ca mine, vă urez un an școlar mai bun. Să zic așa. Dați o secundă. Vă urez, ce să vă mai urez? Bucurie, fericire. Acum termin de strâns. Și în rest, astea de aici trebuie să le pun aici. Ok. Și sper, cred că v-am mai spus în video ăla în care vă spuneam și ce vrea de la curaj, dar vă mai spun o dată, sper că vă uitați la emisiunea de astă seară, din seara asta, vă uitați la și la jocuri de celebritate, dar și la cum se chema, care vedetele se costumează. Alte vedete trebuie să ghicească. Dar v-am spus de asta, cred, în alt video. Ok, și cum v-am urat și mai înainte, sărbători fericite! Bye!